Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Mi s-a întâmplat să mă duc într-un loc de rugăciune, o biserică, o întâlnire și, de exemplu, să fiu dărâmat, să fiu foarte descurajat, să am o stare foarte proastă, dacă pot să zic așa. Da? Și din moment ce am intrat în acel loc, s-au dus, starea aia s-a dus, povara aia s-a dus. Ce s-a întâmplat? Am intrat sub un alt cer. Și când spun cine controlează cerul tău, adevărul este următorul. Dacă nu controlezi cerul tău în mod conștient, altcineva îl va controla. De fapt, sunt prea mulți candidați care vor să controleze cerul tău. Deci dacă tu nu-l controlezi în mod conștient, altul va controla. Uite, hai să ne uităm la ce se întâmplă la ce vedem în cartea lui Samuel, capitolul 10. După ce Samuel toarnă sticluța de un de lemn peste capul lui Saul, 1 Samuel 10, versetul 1, Samuel îi spune ce se va întâmpla după ce va pleca, îi spune 3 locuri unde va trece și ce se va întâmpla acolo. Și la versetul 5 îi spune despre ultimul loc și ce se va întâmpla, zice așa. După ce vei ajunge la Gibea Elohim, unde se află garnizoara filistenilor, când vei intra în cetate, vei întâlni o ceată de proroci, coborându-se de pe înălțime pentru jertfă, cu laute, tempoane, flure și copze înainte și porocind. Și porocind. Acei proroci s-au dus acolo, au luat instrumentele și s-au coborât de acolo cu o atmosferă. S-au dus acolo fiind sub cerul normal unde sunt tuturor, dar când au ajuns acolo la înălțime, au făcut ceva. Și a venit Duhul lui Dumnezeu peste ei și au început să prorocească. Și nu au terminat acolo. S-au coborât. Biblia zice, când se coborau prorocind, mergeau prorocind. Dar Biblia nu spune, cum au spus, așa vorbește Domnul. Biblia nu spune conținutul prorociei lor. De ce? Pentru că aici, prorocind aici, se referă la starea în care se află profeți când ei trebuie să prorocească. Se referă la o stare unde sunt sub influența cerului, sau să mai bine spus, sunt sub influența Duhului Dumnezeu. Dar au făcut asta în mod conștient. De unde știu că au făcut asta în mod conștient? Pe mă uit la Elisei, care și el era proroc. Când l-a supărat împăratul Israel, ce a zis? Aduceți-mi un cântăreț cu arfa. Deci, în mod conștient și voit, a controlat cerul lui. Sub capul lui era supărare, dar a controlat asta, a schimbat. Și la un moment dat, Biblia zice, și mâna Domnului a venit peste el. Și a început să zică, așa vorbește Domnul. A făcut asta în mod conștient. De asta îți spun, dacă nu controlezi atmosfera ta, altcineva va controla. Oameni din lume au înțeles asta.
Au înțeles asta. Și au mare grijă să controleze atmosferele. Trebuie doar să observi. Te duci la o bancă, totul este calculat. Te duci la un restaurant, totul este calculat. Te duci la un fast food. E diferit de un restaurant scump. De ce? Atmosfera este diferită. De ce Ok, două locuri unde... Ce faci la fast food? Mănânci. Ce faci la restaurant? Mănânci. Dar nu mănânci același lucru. Și nu cheltui același sume de bani. De aceea proprietatea de fast food au un design cum fast food e făcut. E o atmosferă. E gândit. Nu e la întâmplare. Cei care au restaurante scumpe, atmosfera e diferită. E gândit. Nu este la întâmplare. Într-un restaurant scump nu te înghesui cu oameni. Zici că n-ai loc să treci printre mese. Nu. Într-un fast food se întâmplă. Pentru că sunt interesat să mănânci repede și să pleci. Ca să vină altul la rând. Într-un restaurant scump, nu. Stai. Că după aceea ai digerat intrare, mai vine pofta de un lucru. Și acel lucru, pofta de acel lucru, intră încă 30 de euro la ei. Mai vreau asta, ok, mai se duce 50. Deci ai spațiu, e confort. Pentru că vor să stai. Vezi? Nu lasă lucrurile astea la voie întâmplare. Le gândesc. L-au testat, l-au gândit. De aceea nu trebuie să ți se pare ciudat să vrei să controlezi atmosfera închinării tale. Să vrei să controlezi atmosfera rugăciunii tale. Pentru că dacă nu o fac, altcineva o să o facă. Sunt locuri unde ți-e așa ușor să te rogi. Sunt locuri unde e așa greu să te rogi. Dar ești același persoană. Îți dau un exemplu. Sunt locuri unde mi este așa greu să vorbesc în cuvântul lui Dumnezeu. De fapt, sunt locuri unde nu prea mai sunt interesat să mă duc. Pentru că zici că este un zid invizibil. E o atmosferă apasătoare. Da? Biserica creștină. E altceva care controlează. Cred că am mai împărtășit așa. De exemplu, când eram student, acum mulți ani eram student, odată un frate mi-a zis, hai să vizităm o comunitate. Și m-a dus acolo și a zis, ok, hai să... A zis la frate, ok, să-l puneți la cuvânt. Și m-am dus acolo. Când am ieșit, bine, am spus ce am putut să spun, s-a terminat. Când am ieșit de acolo și eram cu fratele, doar eu cu fratele care m-a invitat acolo în mașină, i-am zis doar așa, unde m-ai adus? Acum, gândește-te un pic, da? Noi suntem doi frați. Ieșim tocmai de o biserică. Dar eu le întreb, unde m-ai adus? Și a început să râdă. Zice, dar unde m-ai adus? Și zice, dar de ce întreb asta? Zic, nu. Locul ăsta nu este normal. Zice, de ce zice asta? Dar de fapt, el cunoștea multe lucruri, dar nu mi-a zis. Dar a fost uimit că i-am zis locul ăsta e ceva care nu este în regulă. Și mi-a zis, dar cum ți-ai dat seama? Ce s-a întâmplat? I-am zis. Deci a fost foarte greu să vorbesc. Era un zid invizibil. Vorbeam și cuvintele mele mi se întorceau. Nu putea să treacă nimic. Și asta era atmosfera de acolo. Că nu este garantat, nu este de la Dumnezeu. Și apoi mi-a zis, da, ai dreptate, uite ce se întâmplă, uite ce s-a întâmplat, uite ce se întâmplă, uite ce s-a întâmplat. Zic, acum înțeleg de ce. Deci vezi, nu știam nimic despre pace, zâmbet, carte de cântări, tot ce vrei. Dar atmosfera mi-a zis, nu, aici e ceva greșit. Și când mă refer la atmosferă, nu mă refer
la ceva vizibil. Nu mă refer la decor, care unii poate să pună asta pe... Nu, adică nu era diferit de alte biserici, fizic vorbind, dar invizibil. Dacă era sensibil și ea că nu, ceva nu este ok. Și un lucru care mă tristează, sunt unii care își dau seama că e ceva apăsător. În loc să se roage, să se schimbe atmosfera, nu fac nimic și continuă așa. În loc să facă ceva, cum a făcut Elisei, să se schimbe cerul sub care sunt, nu, las lucrurile așa. Dacă în mod conștient n-ai grijă de cerul tău, sunt entități. Uneori chiar sunt oameni care au mare interes să-ți controleze cerul, să-ți controleze atmosfera. Acești proroci s-au dus. Când s-au coborât, era o atmosferă așa puternică, așa tangibilă. Dar Biblia menționează instrumente de muzică. Da? Hai să nu încercăm să fim mai sfinți decât chiar cei care sunt în Scriptură. Da? La catolic se zice mai sfânt decât Papa. Da? Dacă proroci autentici au nevoie să controleze uneori atmosfera și prin muzică. Ok. Am mai vorbit despre asta oricum. Dar aici ce vreau să ajung să-ți spun ceva. Ei s-au dus, s-au coborât și erau sub un alt cer. Nu mai erau sub cer unde sunt toți izraeliți. Nu. Erau sub un alt cer. Erau sub o altă influență. Dar acel lucru a fost provocat. Nu a fost doar, au stat așa, fiecare în treburile lui și au așteptat să se întâmple. Nu. Au făcut-o în mod conștient. Te las să te gândești. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cine controlează cerul tău?